Noi ne-am planificat în sezonul dat să reparăm 18 tronsoane, din care 5 cu forță proprie, celelalte le-am dat deja la subcontractori. Iată că contractele semnate, lucrările sunt demarate. Aici eu nu văd niciun risc ca lucrurile cumva să nu fie acoperite. La fel cu sursa 1, cu blocul energetic 1, 2, 3, avem reparații capitale la blocul 1, la celelalte avem reparații curente. Sursa 2, noi o menținem doar din punct de vedere a lucrărilor care sunt impuse de legislație, din simplu motiv că avem un proiect despre care am să vorbesc mai departe, de a construi o sursă nouă, sursa 3, care va fi amplasată pe teritoriul sursei 2 și sursa 2 va fi scoasă din uz. Prin urmare, să facem investiții mari în sursa 2 nu are sens, dar o menținem pentru că în regim de vară ea ne asigură niște parametri și indicatori destul de buni. Deci noi facem o mentenanță ca ea să fie lucrativă, să lucreze, să funcționeze, dar nu luăm în considerare nemijlocit în sursa respectivă careva investiții majore, pentru că mizăm pe proiectele noi care le avem în derulare. Și acum ușor trecem la proiectele care le are întreprinderea, ele sunt multe, sunt vaste și consider că publicul ar trebui să cunoască ce proiecte avem noi și care este impactul asupra orașului, asupra societății. Termoelectrica încă din momentul fondării avea o relație foarte bună cu Banca Mondială. Noi am avut pachetul PSA CET 1, un proiect de îmbunătățire a eficienței sistemului centralizat, care s-a consumat deja și el a fost realizat cu succes. Acum, cu Banca Mondială, noi suntem la etapa implementării proiectului PSA CET 2, care prevede mai multe componente. Și am să trec pe scurt pe careva din ele. Deci, proiectul B16 din PSA CET 2. B16 este un studiu care a fost realizat de un consultant internațional, format dintr-un consorțiu de mai multe întreprinderi internaționale, care ne-a răspuns la întrebarea cum trebuie cel mai rațional să optimizăm sursele noastre de bază și în special sursa numărul 1. S-au luat în calcul în studiul respectiv 5 scheme de alimentare și s-a convenit că schema numărul 2, deci, care a fost luată în calcul, este cea mai rațională din punct de vedere a investițiilor și rezultatelor care le vom obține. B16 în schema care a fost analizată are un potențial sau este un necesar de investiții pentru a moderniza sursa 1 de 341 de milioane de euro. O cifră care actualmente întreprinderea, bineînțeles că nu o are, dar a fost dispusă de prim-ministru crearea unui grup de lucru pe baza lucrătorilor din Ministerul Energiei, din UCP, ca să identifice un consultant financiar care să facă o analiză amplă, profundă a situației financiare a întreprinderii în vederea determinării surselor de finanțare pentru modernizarea sursei numărul 1. Deci B16, am vorbit, este un studiu și are claritate ce trebuie să se întâmple, ne dă o claritate ce trebuie să se întâmple cu sursa numărul 1. În pachetul PSA CET 2 sunt câteva componente care deja au fost realizate, deci este vorba de B17, s-a montat o pompă de alimentare la blocul energetic numărul 2. Asta este o lucrare similară cu una din lucrările din pachetul PSA CET 1, când s-a montat o pompă similară la blocul energetic numărul 1 și a fost o lucrare extrem de eficientă, pentru că cu investiții de 2 milioane de dolari s-au făcut modernizări la pompa asta de alimentare, adică s-a pus pompă nouă, convertizor de frecvență și rambursarea investiției s-a realizat în 2 ani de zile. Este fenomenal, fantastic. Și de atât am hotărât că este foarte ok să facem lucrul ăsta și la blocul energetic numărul 2. Lucrarea asta a fost făcută cu succes. Deja un sezon, pompa respectivă a lucrat foarte bine și deja a adus economii considerabile întreprinderii.
Alt pachet din PSAC 2 care a fost realizat, este pachetul B21, este vorba de montarea a 147 plus 8 puncte termice individuale, care iarăși au fost realizate până la sezon, toate au fost puse în funcțiune. De ce am zis plus 8? Pentru că inițial era planificat o cifră, dar s-a constatat că mai este necesar și se poate, este timp și posibilitate de a mai monta suplimentar. Am discutat cu banca care a fost foarte flexibilă și deschisă și am mai suplimentat cu 8 unități și toate le-am pus în funcțiune până la începutul sezonului de încălzire. Deci toate proiectele sau toate componentele respective, necătând la vocile care spuneau că fără o conducere de top care a plecat de aici, proiectele se vor opri, totul va stagna. Uite că nu a stagnat, nu s-a oprit și totul a fost realizat foarte bine și fără întârzieri. Alt pachet, cel mai important din PSAC 2, este B12. Ce prevede el? El prevede montarea motoarelor cu ardere internă, cu generare, în două surse. La sursa 2, unde va fi constituită sursa 3, și la centrala termică vest. Este un pachet care este în proces de derulare, deci au fost făcute oferte, ofertele tehnice au fost analizate, au fost făcute clarificări și au fost trimise la head office în Washington, la Banca Mondială, ca să se expună, să dea lipsă de observații, după care să fie deschise pachetele financiare, să se stabilească câștigătorul, semnăm contractul și după semnarea contractului, în 2 ani de zile, noi trebuie să avem astea două surse noi modernizate. Alt pachet care îl avem cu Banca Mondială, mai nou, ultimul care a fost semnat recent, se numește STEAM, deci este vorba de suplimentar 15 milioane de dolari pentru puncte termice individuale, un lucru care deja noi îl știm că este benefic, știm modul de implementare, nu avem secrete și iată că o să mai suplinim numărul de puncte termice individuale în oraș.